Idei ușoare de artă de perete de Y. Transformarea spațiului tău de locuit nu trebuie să fie un efort costisitor sau provocator. Cu puțină creativitate, puteți crea artă frumoasă de perete de Y, care adaugă o notă personală oricărei încăperi. Iată câteva idei ușoare pentru a începe. O opțiune populară este crearea unui perete pentru galerie. Colectează diverse rame, nu trebuie să se potrivească, și umple-le cu citatele tale preferate, fotografii de familie sau chiar pagini din cărți de epocă. Acest amestec eclectic poate deveni un punct focal în casa ta. O altă idee simplă este să folosești bandă washi. Această bandă colorată poate fi folosită pentru a crea modele geometrice sau pentru a înrăma imagini imprimate direct pe perete. Este o soluție accesibilă și temporară, care poate adăuga o explozie de culoare și personalitate. Dacă vă simțiți puțin mai aventuros, încercați să creați o pictură pe pânză. Nu trebuie să fii un artist profesionist. Arta abstractă, cu liniile sale largi și culorile vibrante, poate face o declarație îndrăzneață. Folosește culori care completează paleta camerei tale pentru un aspect armonios. Pentru o notă rustică, luați în considerare realizarea de artă de perete din lemn recuperat. Puteți picta sau vopsi lemnul și aranja piesele într-un model pentru o piesă unică, texturată. Este o modalitate excelentă de a adăuga căldură și caracter spațiului tău. Crearea propriei arte de perete nu este doar un proiect distractiv, ci este și o modalitate de a vă infuza spațiul de locuit cu personalitate și stil. Explorând aceste idei simple, puteți îmbunătăți estetica casei de vâsă, fără a pierde banca.